Dar tu de ce nu te auzi? Da, chiar, tu de ce nu te auzi? Pentru că nu e ridicat de aia acum sau e... Bună dimineața! Bună dimineața! Vezi, da, vodka ta e grea, dar eu cred că se uită și la tine. Bă, dar să știi că eu m-am bucurat, zic 2-2-2, nu merge, mă duc acasă și mă culc. Era 2-2. Super tare, mai ales că avem da, zi de vineri. Ce-mi place, ai bundiță pe tine și da. tu. Păi, dar de ce voi așa frig? Păi suntem ca tine în călduri, în tricou da. Și în pantaloni scurți. Băiețel, noi venim de pe drumuri. Băiețel, noi venim din ger. Mie îmi pare rău, dar gerul ar trebui să fortifice. Că gerul înseamnă că nu vă stricați. Ai văzut filmulețul pe care l-am pus eu seara pe grup cu ea în Siberia, cu cei doi copilași, oh, că toarnă deci, găleata cu apă rece și ea nu au nicio reacție. Băi, eu n-am putut să mă uit la fie. Aia mi se pare o... Dar mă rog, să nu intrăm în... Așa face Orlando cu Bernie. Da, iarna îl scoate și toarnă o găleată de ceai pe el fierbinte. Că, hai, uite să mă dezbrac, să nu zică lumea. Să vedem aici. Ce faceți, băieții? Bine ați venit la program. Păi uite, am primit deja, dar deja am primit... Ne puteți suna, trimite SMS sau contacta prin WhatsApp la 0729-655-555. Atenție! Ia. Dar ce mai contează? E vineri! Este! Așa e, mâine am filmare, ia să vedem. Eschimoșilor! Nu, să știi, Dane, că aici avem 15 grade, a trecut valul de frig, gata. Avem 22, ieri am avut și o să avem 22 azi, mâine 23. A trecut anteciclon. Anteciclonul a trecut, s-a rezolvat. Hai să vă povestesc ce am pățit. Stai, să vedem ce mai spune. 7 grade afară. 7 grade aveam noi ieri, acum avem 15 grade. Centrala stă relaxată. Nu a terminat. Mai ascultați un pic. Mamă, ce frig. Ciao, Dane, zi frumoasă, weekend plăcut ție, familiei, tuturor. Ieri în jurul Borei circa și ceva, ieșeam de la ANAF. De ce te-ai dus tu la ANAF? Nu, dar n-am nicio problemă, am trecut să-i salut. Nu, să dai o declarație. Tu, odată la lună trec să-i salută. Ce face? Adică intru prin fiecare birou și salută și fac cum. Noroc, ce faci? Am ieșit și un domn la bărbat bine, genul meu, la 1.90 și ceva. Bună ziua, dacă îmi permiteți câteva momente. Da, spuneți, vă rog, ce s-a întâmplat? Cu o mapă în mână, așa? Cu mapă, da. Costum, cravată. Orlando, dormi? Aș dori să discut cu dumneavoastră referitor la problema. Spuneți despre ce e vorba, că mă grăbesc. Despre referendum. Bun. Dumneavoastră trebuie să știți să vă aduc la cunoștință. Sunt obligat să vă aduc la cunoștință că dacă ăștia vor ieși la putere, chiar așa zi, da. Dumneavoastră știți că bărbat cu bărbat vor intra în Biserica Ortodoxă Română și se vor căsători. Și zic, serios? Doamne, nenorociți ăștia, dacă ești la putere, ne nenorociți și pe noi și pe copiii noștri și pe familia noastră. Și zic, wow. Dar știți că eu, știi? Dar știți că n-am avut să merg mai departe, trebuia să-i zic, că tu ai zis trebuia să-i zic. Dar știți că eu sunt a nebunită. Și l-a făcut omul la niște ochi mari cât ce pe lege. Și dumneavoastră i-am dat așa un pumn ștrengărește în umăr și spune, am glumit. Bine, dar el săracu a plecat așa, știi? Teleleu, nu prea. Sunt de la Cronica Cârcotașului. Da, am spus, sunt de la Cronica Cârcotașului. Dar el nu știa, nu se uita la televizor. Deci sunt oameni pe pământ care nu mă recunosc. Lucru normal, de altfel mă bucur. O senzație. Vorba așa, am umblat prin toată lumea. Am fost la Bârlad, am fost la Tecuci. Băi, nimeni, toată lumea mă cunoaște, mă. E, bravo. Da, pe voi vă cunoaște? Bună neața, Orlando, bună neața, Șerban. Neața. Nu știu, asta e, știi care e faza. Bărbații e de două feluri, buni și răi. Acum tu alegi în ce tabără te bagi. Doamne, mulți de bun pe fața pământului, uite ce mai văd pe Facebook. O tipă spune, vrem interzicerea rock-ului în România. Așa, bun, e bine, dacă vrem rock-ul oră... promovează violența și satanismul, iar noi suntem o țară creștină. Mă, fraților, ați nebunit cu toți. Auzi, fii atent, hai că astăzi avem de discutat. Aș vrea să o lăsăm mai puțin cu politica. Da, nu, mai lăsăm mai puțin chiar. Aș vrea să vorbim doar de Madame Dencilă, doar de Tăricianu, de PSD, de ministrul învățământ. Ce ziceți? Sunteți de acord? Sunt de acord. Mâna sus, hai să supuneți la vot. Hai să băgăm niște un deget? Un pic. Nu. Băgă un pic de rock, nu mult, doar un pic. Știi că nu-mi place rock. Dar ăsta e melodios. Bine. E de când era rock.
Bine, hai, bine. Ăsta scurge un pic de sânge în veche. Băgă niște White Snake, că să-i placă sigur. Gata! Sunt Victor Ponta, domnul președinte. Am fost supărat, prietenii se mai supără. V-am lăsat demisia mea în alb și am scris pe ea cu cerneală simpatică. Începe așa. Eu, subsemnatul Mircea Joană, m-am găsit un sertar la partid. Cronica Cârcotașilor, Huidu, Dezbrăcatu și Orlando. Bună dimineața, măi băieței. Bună dimineața. Orlando, avem? Avem. Dezbrăcatul avem? Ia ridicați-vă în picioare, că am senzația că sunteți doar jumătate. Ia. Dar Huidu avem? Avem. Așa, băieței, bravo. Bine ați venit la treabă. Suntem pe calea cea bună, cum ar spune niște amici de-ai noștri. Ești pe drumul cel bun, măi. Îmi pare, am sori, ai dreptate. Ei bine, vă aduceți aminte ieri cum am dezbătut toată, dar toată ziua despre doamna... Madame Dăncilă? Mă scuzați, Dăncilă. Mă scuzați, dar asta e. Știi că la Antena 3 nu îi se spune Vasilica Viorica, Veorica. Da, cum doamna premier, Viorica Dăncilă. Doamna premier, da. Madame Dăncilă e mai EVV. Populară. E bine, mai... că, las că spun eu în pauză cum îi se spune la Bruxelles. Varză. Ai văzut materialul cu cei de la Euronews? Un material făcut, prezentat. Du-te, bă, de aici. Bătu-și canapea, stai așa, stai. Acum așa, ia. Ia să văd. Ați văzut, da? Ei bine, domnul Dedi a fost întrebat, dar ce spuneți de treaba asta, că a zis de... A făcut că... Că dumneavoastră a spus că... Ia comunicarea este cea mai importantă treabă a PSD-ului în ultima perioadă. Ăla s-a făcut că n-a auzit. Nu s-a făcut că n-a auzit. Nu, a zis doamna premier... A fost cea mai tare, da. Exact ce... Deci a luat și aplauze. A avut o prestație foarte bună la Bruxelles. Toată lumea întrebată ieri pe posturi de televiziune, în special cei de la Realitatea, că ăștia mai sunt contra și arată adevărul, i-au întrebat, domnule, dar ce părere aveți de prestația? Au și ei un adevăr al lor. Da. Mă rog, nu Antena 3. Și ei și B1. Ce părere aveți cu ce a spus doamna? O fi fost obosită. L-a întrebat pe genunche. Dom'le, dar despre doamna Dăncilă, ce părere aveți cum că a zis ar că a făcut... Ar fi culmea să spună. Doamnă, eu nu stau să-i urmăresc prestațiile doamnei, pentru că eu sunt ocupat cu programul de guvernare. Dom'le, dar a spus despre treaba asta ca așa. O fi greșit că e obosită. Vă dați seama, deci, atâtea ore în discuții. La socialiști europeni a spus că PSD nu va face campanie pentru referendum. Da, a uitat să spună că a început deja să facă de asta campanie. Ei bine, protestatarii erau drogați la întâlnirea cu Verzi Europeni. Dăncilă a spus că președintele Klaus Iohannis a dat-o afară de la DNA pe Laura Condusa Chiuvișii. Fals și asta. Nu guvernul. În realitate, ministrul justiției Tudorel Toader a propus revocarea Codruței, în timp ce șeful statului a refuzat să semneze decretul de revocare a șefei DNA. Ulterior, guvernul, chiar prin semnătura Veorica Dăncilă, a sesizat CCR și curtea l-a obligat pe Iohannis să schimbe din funcție. Cea mai tare chestie, bine, ea va fi chemată săptămâna viitoare să discute la Comisia Europeană acolo despre faptul că sunt niște abuzuri, cu toate că i-a prezentat situația României ca nefiind atât de gravă. Hai să mai zic ce acum. Mai zis. Da, zici tu să o zic. Da, Veorica Dăncilă a spus că 60% dintre judecători și procurori au dosare, dar de fapt nu sunt așa. Da, sunt construite sunt 100 fals. De dosare, adică 2% din dosarele din și, oameni, da. Cireașa de pe tort sau bomboana de pe colivă? Bomboana de pe colivă. Cum ai spus și tu mai devreme, se bănuiește că protestatarii erau aduși din afară și auzi că tu? Erau drogați. De asemenea, mai spuneam zeci de mii de conturi false pe Facebook. Cum, cine naiba să facă zeci de mii? Cine? Zuckerberg, de conturi? PSD-ul, că la PSD, dacă spui ceva de PSD, ostacii? Mamă, ce te mănâncă ea de viu, nu ți-ar fi rușine. Uite, colegul nostru Silviu e blocat pe Facebook nu, de eu lună și ceva. Ascultați-mă, eu credeam că tanti Veve asta e doar proastă. Tanti dar se Veve? Tanti Veve, Vasilica Veve.
Doamna Veve. Doamna Veve. Bă, dar ce a alergat ăia de la Euronews? Bă, dar eu credeam eu că doamna Veve, da, e doar proastă. Nu e, frate. E rea și mincinoasă. Aia e mai grav. Auzi? Deci, și treaba asta cu neconflictuală e minciună? Da. Cum arată astronomia în viziunea Coaliției pentru Familie? Da. Toată lumea ar trebui să știe că pământul e pătrat și că soarele se învârte în jurul lui, nu? Dar da. Galileo Galilei spune altceva. A, cine-i Galileo pe lângă doamna Firea? Ia știi mama, eroina, ți-a auzit, băi, plătanilor, nu? Cronica Cârcotașilor, numai pentru urechile tale. Bună dimineața, băiețești! Avem deja un mesaj de la Ioana. O zi minunată să aveți, dragilor. Salut! Și tu, Ioana. Astronomia în viziunea Coaliției pentru Familie. Da. Toată lumea ar trebui să știe că pământul e pătrat și că soarele se învârte în jurul lui, nu? Dar Galileo Galilei spune altceva. A, cine-i Galileo pe lângă doamna Firea? Ia știi mama, eroina, ți-a auzit, băi, plătanilor, nu? Cronica Cârcotașilor, numai pentru urechile tale. Numai și exclusiv. Ce toartă arăți, mă, acolo? Uite, mă, de la Nenea Vizante, citește jos aici. Da, la mare artiști, Tralai Lama. Da, e interesant. Vizante are el acolo un, nu știu cine îi face pozele și cine și le ia singur și le poate lua singur și spune deci numele. Deci foarte, foarte șmecher. Uite, îl avem pe Codrin Ștefănescu la Tralai Lama. O avem pe doamna Veve. Da, cu păr în vânt așa, da, frumos. Da, în ceata lui Pițigoi. La Leneș. Îl avem pe ăsta, Crin Antonescu. Crin Antonescu, Leneș Curcanu. Zis Cârcel Iureș. Și cine mai e? Da, așa, și îl avem pe domnul Tudorel Toader. Care este? Buboi George. Asta e bună. Bravo. Ce lume rasă ea de pupele lui. Da, stai să vă... Domnul Șerban, domnul Orlando, da. Vă mulțumesc foarte mult pentru invitație și vreau să vă spun ceva. Da, de ce v-a scos o bubă, că aveți doar 3? Mi-a căzut, nu mi-a scos. Legile justiției nu mai pot fi puse în aplicare, deoarece domnul Dedi vrea să mă mazilească. Aoleu, săracul de tine, după ce ai fost atât de obedient, după ce l-ai pupat în dos atât de... Mi-a tras-o, domnul. Da, incredibil. Cum se poate așa ceva? Eu care am fost corect. Radio Cronica Cârcotașilor cu Huidu Dezbrăcatu și mai era unul, Orlando. Și mai e unul, Deiu din Sibiu, ia? Iată, băiețoi! Să este. Fie pace! Să fie pace! De asta ne era frică cu pacea, rest l-aveam pe toate. O trebuie să spun simplu, make love, not war. Tot din Sibiu, nu? Domnul Caus, am înțeles. Ia să... Da, tați așa, băiețoi, și ia. Neapărată, sănătate, este turmentatul nostru prezent la acțiune. La care acțiune de culne? Dispariția mustului. Bat crăci la ora asta, frate. E incredibil, ce băiat, ce băiat. Dar e rezistent organismul, mă, că nu se poate așa ceva. Știe, cunoaște. Orlando primește tot de la Ro Alert mesaje noapte, zi. Da, ia să vedem mai departe. Nu-i nimic, ba este, da, este. Bună dimineața, pretenarilor. Dar este. Cine e acolo, că nu te recomanzi? Te recomandă familia. Ne recomandă familia, da. Asta că te salutăm și pe tine și pe toți cei care ne ascultă. Să știi că suntem din ce în ce mai mulți pe această frecvență. Ei, văzut. Mai mult decât... Da. Am vorbit cu un prieten din Madrid care mi-a spus că ascultă Gold de vreo 4-5 zile și românii din gașca lui toți. Da, și tac, dimineața pac. Când pleacă la muncă ne ascultă, așa că îi salutăm. Hola! Hola, cum estás, amigo? Sí, por supuesto que sí. Buenas tardes, damas y caballeros, y bienvenido a Gol de FM, a Crónica Cârcotașilor.
Domnul Toader, ce v-a recomandat pentru funcția de ministru al justiției? Sunteți o somitate? Da, n-am spus eu că somit. Am și am fost judecător 10 ani, sunt rector suspendat. Eu ce vreau să vă spun e următorul lucru verificabil la milimetru. Că am fost, mi s-a propus să preiau portofoliul justiției și mi s-au dat de pline garanții de independență. Dar domnul Băsescu are o concluzie mai bună. Ia zi-ne, Traian. Domnul Tudorel Toader este un judecător pe care poți să-l arunci la coșul de gunoi. Un fabricant de gunoi cu idei noi. Vă privesc zâmbind cu ochi tulburi și goi. În puținele momente de luciditate mă gândesc că ideal să n-ai utilitate. Cronica Cărcotașilor, în fiecare dimineață între 7 și 10. Bună dimineața, mai băiețoși! Ne puteți suna, trimite SMS sau contacta prin WhatsApp la 0729 655 555. Păi nu pot să uit cum a spus nesimțit asta DVV la Bruxelles, cum a demis-o ăsta Iohannis pe Chioveși, da, de cele de vină. Mai departe, cum protestatarii sunt droganjii și aduși, da? Protestanții așa, sunt droganjii și aduși. Și 60% din puterea judecătorească este coruptă și are dosare. Da, nu, are dosare, deci e nasol DNA-ul, că DNA-ul e de vină. De fapt, dar, sunt 2%. Dar, săptămâna viitoare, când va fi o anchetă cu privire la țărișoara asta, ea ce o să mai spună? Pentru că ea s-au prins că e o minciună. Ea spune că nu a fost dornică să vorbească cu ea de la Euronews, da, deci au alergat aia de dar n-are nicio treabă. Dar cine erau cei care îi țineau drumul? Erau niște domni în vârstă așa, haideți la o parte. Erau de acolo, din zona. Socialiști europeni. Exact, socialiști europeni. Mai departe, spune Costi, Gargamel încă vorba aia caută ștrunfi. Iertați-mă, dar asta e, se întâmplă. El a fost în pădure, a fost lăsat acolo. Da, vezi că e scenariu bine pus la punct, pentru că tării ia apărarea. Da, da. Și ieri când a fost întrebat, Dedi, ce părere aveți de domnul Tudose? E pe făraș, o să nu, plece? Nu, e Tudose, Tudorel. Tudorel. Și a spus, dar de ce se bagă pe ALDE în treaba în PSD? Treaba pentru noastră. Că noi hotărâm dacă îl remaniem sau... Auzi, când eram mic, mama se ducea să remanieze ciorapi, sau cum se spunea? Remaieze. În fel de hai tot să-i aia. Remaieze și pe ăștia, că au firul plecat pe... Mincinoasa aia, după ce a mințit la Bruxelles de a înghețat apele, e bine, ea este apreciată aici în România de către Tăricianu, care hai. Spune că... Macron și Trudeau. Asta da? E ce, băi, când deci, am citit, nu se poate. Macron și Trudeau la premierul Canadei, da, ei bine, nu au spus că a spus că sunt exact ca ea. Dar de ce? Noi ne gândeam că e de bine. Dacă încolo a zis, păi nu vedeți la Macron, a pierdut jumătate din alegătorii, mai puțin de una. Ce să nu mai spune de Trudeau. Că i-au zis aia că e, îl cheamă Justin Trudeau, știi? Și a zis că e Justutin for premier. Aia mi s-a părut cea mai... Intrați pe YouTube să-i vedeți și pe aia, să nu mai râdeți de a noastră. Da, râdeți de a noastră așa, adică nu contează că ea e toantă, contează că mai sunt și alți. Noroc. Mai spune că doamna Renate Weber, da, i-a relatat vorbe foarte frumoase de prestația doamnei Dăncilă, păi da, pe care o și apreciază pentru experiența sa europeană. Renate Weber nu înțelege ce spune doamna Dăncilă. Trebuie translator. Auzi, când a intrat Madame Dăncilă la Bruxelles acolo, uh-huh, să dea noroc cu lumea, îi azi dai seama că au un zâmbet ăsta așa. Adică e o chestie forțată, nu e că a venit mama, a venit Dăncilă. Na. Cine, mă? Ce alea? Hai mă, du-te, la vitele. Ia, bună dimineața, băieță, și... Domnul președinte Dragnea, am auzit că aveți o fermă de porci. Ați auzit prost. Dar de ce vă trebuie, domnule Dita, mai fermă când aveți în subordine 100 de parlamentari? Radio Cronica Cârcotașilor, numai pentru urechile tale. Domnul președinte Dragnea, am auzit că aveți o fermă de porci. Ați auzit prost. Dar de ce vă trebuie, domnule Dita, mai fermă când aveți în subordine 100 de parlamentari? Radio Cronica Cârcotașilor, numai pentru urechile tale. Twerk. Mie mi se pare că este o piesă foarte bună, e de sezon.
Acum nu mai avem cum să facem twerk twerk. Dar, că... apropo de sezon, voi n-ați vrea să vorbim despre vreme? Nu m-ați întrebat nimic. Băi, cum e în weekendul ăsta? Avem ploaie? Nu avem ne ploaie, pasă, avem... nu ne pasă, stăm acasă sau vorbim prin alte anunț... case. Păi da, dacă faceți de asta, eu nu vă mai... Țin să vă anunț că nu avem niciun fenomen meteorologic care să ne amenințe pe tot teritoriul României. Nu avem? Avem o maximă de 20... Păi 2 de grade astăzi în București. E verde tot pe harta aia. E verde tot pe hartă. Păi, o să avem soare acum, o ușoară chestie până apare soricicul, după aia soricicul, după aia seara, când apune, toată lumea pune poze pe Facebook, Instagram, Snapchat și așa mai departe. Hai să facem altceva. Da? Uite, toată lumea vorbește de Instagram. Hai să ne spunem numele paginilor noastre ca să câștigăm și noi followers. Ată Șerban Huidu, mi se pare. Eu am dezbrăcat-o, tu ai... Eu ce-ți fac cu follower? Ce mă intrezi bani follower? Orlando. Orlando Ivan. Orlando, Orlando Ivan. Ai nevoie de follower-lițe. Nu de follower-oși. N-am nevoie. Da, el are... S-a resemnat, gata. Mă scuzați că vă spun, dar el are cele mai interesante poze cu... Bernie. Cu Bernie, evident. Pentru că Bernie dimineața la prânz seara are poze. Și am mai zis o chestie tare și uite, țin să... M-a rugat să mă spun, dar o spun. Mi-a zis așa, Codruț, băi, dezbrăc, dacă lucrurile merg așa de prost, mai stau maxim un an și mă duc la mănăstire. Nu, mai stau. Nu la mănăstire. Pleacă în Canada, așa a zis. Plus că sunt vizele de la state, că acum de pe 3 până pe 6. Uite, trebuie, să vorbim. Puteți să depuneți vize, să luați aplicați la loterie. La loterie, aplicați. Asta cu aplicați, m-am spart cu aplicați în două. Nu e niciuna aplicație. Vă înscrieți, nu aplicați. Bine, vă înscrieți. Și te sună ei. Avem numărul tău, te contactăm noi când avem nevoie de o zonă de asta să o populăm. Exact. Bună dimineața, băieții! Bună dimineața! Dimineața a fost cum am trezit eu, semnat Viorel Vadmanu. Pe normal! Viorel, da, știm că tu te trezești undeva la 3 și jumătate, dar și noi avem un 5 jumătate, adică... Nața, băieții, știți că în momentul în care un ministru demisionează sau este demis, primul sinistru îi prea atribuțiile. Deci doamna Dăncilă, retarda abatorului, a devenit ministru educației. Vă salută, Dragoș, un băiat. Păi ne gândeam eu că ești un băiat, că mi se pare că nu e Dragoșa. Dragoșa nu există. Ce mi-a plăcut de... Ministru Dăncilă, ministrul învățământului. Da, m-am mâncat, e incredibil. Ce mi-a plăcut de ministrul învățământului, când ești că, domnule, noi nu ne jucăm cu limba română. Da. Bune! Să-ți trească ție pamglica, până dimineața! Domn ministru, singurii din guvernare care vorbesc corect română sunt aia de la UDMR, degeaba te-ai supărat pe ei. Doamna Dăncilă, ce ne puteți spune despre programul de guvernare? Doamnelor și domnilor deputați, programul de guvernare al Partidului Social Democrat a avut parte de la început de o respingere automată din partea adversarilor partidului pe care îi reprezint. E, dar nu mai ziceți asta, că se supără Livache. Vreau să vă transmit pe cele scuze. Iartă-mă, iartă-mă, Dumnezeul meu. Cronica Cărcotașilor, în fiecare dimineață, între 7 și 10. Este... Bună dimineața, băieți și... Ne puteți suna, trimite SMS sau contacta prin WhatsApp la 0729-655-555. Twerk, twerk. Twerk, twerk, dar apropo, în jingle-ul de mai devreme, ai văzut că Livache spune, vreau să vă spun că își cere scuze. Da. Își cere scuze față de ea de la Bruxelles sau față de popor? Bruxelles. Bruxelles. Așa. Treabă nemțească și 45, astrolog.ro, horoscop 28 septembrie, vineri, weekend, gălăgie, nebunie, avem o configurație astrală destul de interesantă, avem un trigon astăzi, Șerban, notează. E, trigon? Lună Pluto. Păi Pluto? Cum mă lună Pluto? Mai trebuie ceva. Pluto e câine, mă, Pluton, că e planetă. Deci trebuie, nu mă, Pluton, Pluto. Nu. E bine Pluto. Pluton. Tot. Nu e Pluton. Mă Pluton, Pluto. Plutonul este un... E plutoniu. Este în tabelul lui Mendeleev. El e plutoniu, da, da, așa. Planeta Plutoniu. Așa. Planeta Plutoniu e la mine în stomac. Astăzi suntem pe comportament civilizat, pe politețe, da, pe amabilitate, pe fair play. Așa. Bravo, mă, că răspuns foarte bine. Da. Joci foarte bine teatru. Fair play. Fair back, având în vedere că este posibil să vă confruntați cu o atitudine necooperantă a colegilor, da, noi vă recomandăm să amânați activitățile dificile de astăzi și să le lăsați pe luni, la început de săptămână. Twerk, twerk. Îmi deveni slab de nervi. Nu mai pot.
Corect, trecem la Tauri. Ați face bine să fiți prudent în conversațiile cu femeile din anturaj, fiindcă e posibil să aveți surprize neplăcute. Ai, da. Ce e cu tine, mă? Ce e cu tine, mă, în halul ăsta? Mă, uite, de la o oboseală. Exact. Gemenii, la locul de muncă sau în afaceri, sunteți entuziați și aveți posibilitatea să demarați o lucrare pentru care nu ați avut timp până acum. E momentul să vă apucați de ea pentru că aveți spor. Nuclear, stai grea, scuze. Rac destul de scurt, Șerban, pentru tine. Ar fi bine să evitați discuțiile în contradictoriu cu rudele. Oh, no. Ce mă bătai? Ce mă bătai? Ăsta îmi place mult să mi-l pui și mie, că așa vreau să-mi sune telefon. Ce mă bătai? Leule, fii atent aici. Și Leule, notează. Colegii de muncă vă apreciază seriozitatea, energia, sporul și apreciază foarte mult sfaturile pe care dumneavoastră le dați tuturor. Să vă luați pat cu voi la muncă. Arăt eu ca un tâlhar. Da, ca un somnoruș. Nea, ce nu stimești. Fecioară, scurt de tot. Se pare că aveți tendința să dormiți prea mult. Minciuni! Minciuni, fecioară dorme. Balanța este de aștepta să fiți în formă intelectuală foarte bună astăzi. Aveți șanse de reușită mai pe toate activitățile, dar în special diseară în cămin. Auzi, dar e balanță? Da, da, da. Frumoasă, ce gene, ce sprit, ce ciumiciu. Scorpion, Nealivache, fii atent, bre. Un grup de prieteni v-ar putea invita la o întrunire sau într-o călătorie. Benji, ți-am spus că nu-ți place cum vorbești. Da, da. Săgetătorul, doamna ministru al învățământului, interimar, nu? Da, așa, da, interimar, da. Doamna Veve, ia, aveți tendința să vă dedicați tuturor activităților, problemelor profesionale sau personale, dar vă neglijați pentru asta problemele sentimentale. Coafiura, da. Da, ăsta e un caz, da. Dar are coc la spate, da, care e altă culoare față de părul. Ah, păi da, e un... o meșă. E o meșă, da. Capricorn, munca depusă în ultima perioadă începe să-și arate roadele, se întrevăd satisfacții importante, atât în ceea ce privește câștigurile, cât și în societate, bla bla. Bine. E ceva necurat la mijloc. Da, prea merge bine, prea merge bine. Exact. Poate îi trage Juncker de moțul ăla. Da. Vărsător, la locul de muncă sau în afacere aveți posibilitatea să vă asumați noi și noi responsabilități. Aiurea. Conjunctura astrală de astăzi este favorabilă activităților intelectuale. Bravo. Dar atât. Să trăiți, vă mulțumesc. Să rămână. Pești, dezbră, fii atent, astăzi sunt favorizate relațiile cu prietenii și cu rudele. În prima astăzi. Parte zilei este posibil să vă întâlniți cu o persoană pe care o apreciați și cu care nu v-ați mai văzut de multă vreme. Ia! Cine nu m-am văzut eu? Aia știu eu, lasă! Da, așa e. Astăzi, 28 septembrie, sărbătoriți, da, ia să vedem ce avem. În 1924, Marcello Mastroianni. Pe 28 septembrie, în 1934, se năștea Brigitte Bardot. Prietena lui Băsescu. Așa. În 1987, Hilary Duff. Da. Și în 1960, persoana care tocmai cântă acum, Jenica Faraș. Nu Faraș, mă, Jennifer Rush, nu Faraș. Jenica Faraș, da. Mă, Jennifer Rush. Bună dimineața vouă tuturor. Bună dimineața. O las un pic să plâng aici, că e cam de vreme pentru ea, dar e bine. Ia, tu eu, body. Dansezi? Nu, așa te miști. Trimite SMS sau contacta prin WhatsApp la 0729 655 555.
Klaus! Klaus! Outrageous! My dear friend, are you sleeping? Dorm? Da, la noi e încă noapte. Outrageous! Stai liniștit că acum se face ziua day, că am apăsat eu pe red button, buton roșu din greșeală. Pleacă rachete de la deveselul într-o veselie. Outrageous! Fake media! Cronica Cârcotașilor, audio live. Ne puteți suna, trimite SMS sau contacta prin WhatsApp la 0729-655-555. Vedeți ce se întâmplă cu Mișa. Mișa ne-a trimis un WhatsApp. Ia, ia. Neața frumușei. Neața, Mișa. Ce-mi place Mișa. Vocea ei, da. Mă. Da, îi dorim drum bun. Ia. Neața frumușei. Neața, Mișa. Mai ales eu. Frumușei, dar mai ales eu. Mișa, Mișa, uite, apropo că tot vine weekendul și băgăm weekendul, vorba doamnei Dăncilă, și tu ești probabil obosită după săptămâna asta cu treabă. Îl avem pe Orlando, care dă foarte bine cu aspiratorul. Da, da, foarte bun. Sunt eu, care spăl foarte bine vasele. Și eu schimb scutece. Deci eu... Și Șerban face o cărniță de vită, adică luăm, da, o sticlă de vin. Da. Nu, luăm mai multe sticle de vin când suntem patru. Da, da. Și putem veni la tine să... Nu-i mai spune că acum desfacem una. Da, să vezi, să vezi că, ce, că ne așteaptă soțul în prag. Și ce, aia ați venit? Ia, puneți mâna. Mișa, nu e așa că soțul tău e plecat? Mă rog, să revenim. Hai, mă, termină cu glumele astea. Da, mă, bine, bine. Glumele astea, zici că ești Viorica Dăncilă. Exact. Când s-a dus la Bruxelles și a spus Bruxelles ca să înțeleagă toată lumea. Și a spus că, domnule, uite cum e treaba. Președinte Klaus Iohannis s-a demis-o pe Chioveșii. 60% dintre judecători au dosare la DNA, de fapt sunt doi. Și protestanții erau drogați. Erau drogangii. Erau drogangii și plătiți de serios. Lasă că știm noi. De-aia e și vorba, ce glume de VV ai în tine, apropo. Da, exact. Jandarmerița a fost bătută cu bestialitate de câte protestanți în frunte cu Martin Luther. Eu și Jean Calvin. Și Jean Calvin. Jean Calvin a venit și uitați-vă la ei. Luteraniști ăștia, cei cu ei, frate. E incredibil, e incredibil. A, vezi că la un moment dat, în plen acolo, s-a auzit o chestie. Când vorbea Madame Dăncilă, s-a auzit așa. Nu, în plec s-a auzit. Și ce-a fost? Când ne-a arătat programul de guvernare. Frate, ai vis programul ăla. Iată puterea partidului. Libertatea i-a pus pe deputații PSD să facă un test. Să cât pui de file-ul, bine merge guvernarea. Trebuie să pui file-ul, să asculti părerile oamenilor votați de populație. Da, da. Aia care s-au bucurat la 100 de ron, da, la pensie. Dar nu cred că am file-ul. Ba da, există file-ul. Doamna! Există file-ul, există. Da, da, de Libertate ai făcut. Da. Hai trebuie să ascultați. Să dăm file-ul să vedem în ce hal ia. Ia, stați un pic, stați așa. Nu vă... dificil să găsești. Opera de guvernare a unei țări este una dintre cele mai grele. Ascultați. Este foarte dificil să găsești oameni cu performanțe foarte mari și care nu au niciun fel. Ai ales în PSD. Dificultate în a-și realiza programul. Oamenii sunt entități indecifrabile uneori. Și nu putem citi pe toți. Nu. Entitate, nu pot să nu fiu mulțumit de actualul guvern. De ce n-aș fi mulțumit. Auzi. Nu știu, domnul Dragnea a spus că e o lipsă de comunicare, că miniștrii refuză să semneze acte. Exact. Astea sunt amănunte. Este un guvern foarte bun. Da. Sunteți mulțumit de cum este aplicat programul de guvernare? Da. Nu. În proporție de 80%. Da. Da. Ce e în ceilalți, celălalt 20%? Lipsa de comunicare. Ai, auzi, ai, ai, ai. Populația a unor miniștri. Unii miniștri ar trebui să comunice mai bine și pe televiziune, probabil și între ei, dar e un lucru pe care se va analiza, repet, după referendum. E un lucru care, nu pe care, tantelăule. Întrebați-vă miniștrii. Principala problemă acum este că toate măsurile care sunt foarte bune, da, care s-au luat foarte bune, foarte bune, nu ajung la opinia publică. Deci aici am avut o problemă, da, o deficiență de comunicare. Da, de comunicare. Este un guvernul care face depune toate eforturile să-și facă datoria, să ducă programul de guvernare. Auzi, băi, când... Bă, da, este mai bun actualul decât... Mai avut programul de guvernare, da, dată fac apoplexie. Mă, da, statul paralel. Ceaușescu. Eu nu sunt persoana care pot să-i evaluez guvernul. Exact. Sunteți mulțumit? Hai, domn Bejinariu, ne puteți...
să evalueze activitatea guvernului și să va și face lucrul acesta în perioada următoare. Pe o mare parte a miniștrilor, da. Cam cât la sută mulțumit și cât la sută... E greu să faci procente în fața camerei de luat vedere. Dar sunteți mai mulțumit decât de guvernul Grindeanu, de exemplu? Da. A meritat să vă deschideți propriul guvern? Da. Ce s-a schimbat în bine? S-au schimbat, sunt multe de vorbit, dar nu aici. Comunicarea nu s-a îmbunătățit totuși. Ne putem suna, trimite SMS sau contacta prin WhatsApp la 0729 655 555. Deci este un material luat de pe site-ul Libertatea, care i-a întrebat pe parlamentari dacă au meritat să fie toate schimbările de guvern, dacă românii trăiesc mai bine. Răspunsul a fost tras la indigo. Doar vârful partidului decide și în plus, Daddy, e o lipsă de comunicare, statul paralel e de vină, Iohannis e de vină. Măsurile bune nu au fost comunicate. Exact, n-au fost comunicate, pentru că măsurile bune au fost cele mai bune. Da. Exact. Eu nu înțeleg cum, Doamne iartă-mă, ghinionistul ăsta de Daddy, că săracul a avut și multe ghinioane. Le-a băgat la toți morcovul, de nimeni nu mai poate să vorbească, iar dacă vorbește ceva, e mazilit imediat. Exact. Da, mi-a plăcut de Cathy. Cathy a fost bătăioasă, dar uite că în curând o să ajungă ministru educației. Nu, eu nu cred că acceptă. N-acceptă. Iar rămâne cu Ponta. Domnul Dragnea, m-am zis că aveți afaceri în Brazilia. Eu n-am nicio afacere în Brazilia, n-am nicio proprietate în Brazilia. Este o legendă care circulă de foarte mulți ani. Dacă dumneavoastră sau alții îmi găsiți acolo proprietăți, vă promit că le donez. Nene Liviu, îmi dai și mie 2 lei și casa ma tale din Brazilia? Nu. Haide, bre, nu fi țăran. Nu. Larga, larga, de-asta muie larga, larga, larga. Cronica Cârcotașilor, audio live. Bună dimineața, am primit, iată, și un WhatsApp. Să fie primit, băieții. Auzi, de ce? Deci ne aștepți? Ne putem merge acolo fără niciun fel de problemă. Bună dimineața, intrăm pe Facebook imediat live. Ce aspirator ai? Pe bune, nu vedeți că începem să fim ca Mihai Bendeac? Lăsați-o naiba de treabă. Ai dreptate. Vecinei, hai tati să mergem la meeting, că face aia cu familia tradițională meeting. E de-ai noștri, da, le dă la bot la poponari. Da, vecine, vini, mai dau 2 carabele nevastă mea și vin acum, ești nebun. Păi ce-a făcut? A, nimic, mai dau așa navas pentru ce o să facă într-o zi. Cronica Cârcotașilor, audio live. Bună dimineața, măi băieți și fete, iată audio live, dacă așa spune jingle-ul, așa este. Facem. Adică noi suntem live pe Facebook, dacă aveți cumva un abonament la pagina noastră sau la pagina lui Dezbră sau a mea sau a lui Orlando, ei bine ne vedeți. Ei bine ne vedeți, dar mai nou, ieri m-am întâlnit cu cineva, da? Nu să mă întrebe de treaba cu referendumul. M-a întrebat, voi de ce nu faceți live pe Instagram? Și mă gândesc că... Păi nu, hai să facem săptămâna viitoare și pe Instagram. Tu pe Facebook, iar eu cu telefonul meu de ultimă generație. Dă-i drumul. Dă-i drumul acum. De ce așa, nu? Uite, chiar o să facem pe pagina mea, pe Dezbrăcat, o să facem live să... Exact. Dar mie să nu-l blocheze, mă, pentru că vor intra mulți. Da, mă, și dacă intră mulți, te blochează. Da. Ei bine, avem o veste foarte bună pentru târnăm cu politica acum, cel puțin, da. Cât suntem live, mai lasă, dă-le încolo de politici, să vedem. Cea mai bună oră pentru a face dragoste. Experții susțin că așa veți avea experiențe de neuitat, frate. Ce vorbe? Și te-ai gândit că e ora 12 noaptea sau ora 1 dimineața sau... Nu, greșit. Cea mai bună oră să faci dragoste. Este ora? Știți care este? Este ora? Ce ora este? Ce ora este? 5? Ce ora este? Este ora 15. Da.
e bine la 3 după amiaza, dacă ați putea, când sunteți la muncă, să faceți o mică pauză. Nu, nu te învoiești. Să-mi la șeful, poți să-l distrezi o oră. De ce? E ora pentru testosteron, trebuie să mă duc să mă... Păi aici scrie că e ora pentru estrogen. Păi și pentru una și pentru alta, pentru că dacă ai estrogen serios, și testosteronul devine serios. Ia să vedem. Mai dimineața, spune. Uite, îi salut pe toți cei care sunt pe Instagram, you know? Instagram. Așa. E bine, mie mi se pare că aia cu Chiora S a fost ceva deosebit. Eu spun că aș mai difuza o dată ca să vedem dacă e, dacă este. Es hora para amor. Es hora para amor. Welcome to Chiora S. Ora para Mexican soap opera for people who only had 3 weeks of Spanish in the 4th grade. Yes, ¿qué hora es? Yeah. ¿Qué hora es? ¿Traducem? No. ¿Qué hora es? ¿Qué hora es? Ocho. Ocho. Pe Facebook nu ne aud, nu se aude. La biblioteca. Yo no sé, yo no sé. ¿Qué hora es? Lunes. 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 Martes. Miércoles. Jueves. Mueve tu cuerpo. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Asta este ca să ne audă și cei de pe Facebook. Ce ora e, s-a venit altul. Ia. Yeah. Mi amo Derek. Dos Coca-Colas. Por favor. Una cerveza para mí. Para mí. Macarena. Señores, hay muchos tacos en México. Dăm legătura în stradă, doamnelor și domnilor, unde Liviu Dragnea are o întâlnire cu fanii. E normal ca un infractor să stea pe o funcție publică? Ar ce zic pe loc? Știți că sunt așa din cauza corupției, domnule Dragnea, și dumneavoastră sunteți un corupt? Dumneavoastră sunteți un corupt, domnule Dragnea. A fost bolnav de leucemie și nu avea medicamente. Larga, larga, de asta muie larga, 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 de asta muie larga. Cronica Cârcotașilor, audio live. Ia. Spune Mihaela, 15, o oră bună pentru a face dragoste. Da. Mamă, câte ore de-astea am ratat. Te învoie și te duci, mami. Domnule Pleșu, ce ne puteți spune despre prostie? Oamenii inteligenți ating cote de prostie pe măsura inteligenții lor. Vorbesc deci ca un om atins de această boală. Toți suntem prostii. E modest Pleșu. Punem prostii, facem prostii, votăm prostii, știi. Tu te superi pe mine că te-ai născut prost? Păi vina mea e supără de ouă pe părinții tăi. Exact. Dar nici vina lor săracii nu e. E vina la părinții, la părinții tăi. Băi, supără de tuturor neamul tău. Așa sunteți toți. Cronica Cârcotașilor, audio live. Ne puteți suna, trimite SMS sau contacta prin WhatsApp la 0729 655 555. Iată ce ne spune Andrei. La ora 15, ce ora este de făcut dragoste? Poate da. Cu mașina vecinului, frate. Că, o, că până la 5 e ora de liniște, hai, pare rău. Sigur, până la ora 5 e liniște. Uite, tu știi, nu-mi place la Șerban, că n-are și el scris cum am eu la avizier. Vă rog, respectați liniștea între orele 10 și 19, sau nu, între 14 și 19. Neața Omar, PSD-știlor, neața PSD-știlor. Erau aia din materie de mai devreme, nu noi, să nu cumva să credeți aici greșit. Nu ne jigni. Din Dragoș ne spune așa, să vedem dacă a trebuit să și meargă telefonul ăsta. Nața, băie, știască în momentul în care asta am mai citit-o, da? Da? Bine, dar e de recitit pentru că este foarte interesant. Da, în momentul în care ministrul își dă demisia, primul ministru automat ia portofelul, era să zică. Ia atribuțiile. Nu portofelul, că să înțeleagă și doamna Dăncilă. Deci nu portofoliu, portofelul. Drept urmare, doamna Dăncilă este ministru al educației, interimar. Este ministru interimar al educației. Vai de educația noastră. Nu vă dați seama că femeia asta a fost profesor? Da, dar gândește-te să fi trăit Proteanu. Dar e neconflictual. Să fi trăit Proteanu. E, da. Aha.
Las că e bine, acolo se răsucește. N-ai văzut așa ceva ce răsuceală bagă oalelei. Bună dimineața, să trecem la alt subiect mai vesel și mai frumos. Ca hai să vedem cu ce ne lovești. Ca și podul de piatră. Așa, de la peste. Radio Cronica Cârcotașilor, cu Huidu Dezbrăcatu și mai era unul, Orlando. Bună dimineața, Oana. Bună dimineața. Roman. Oana Roman. Ai zis mai vesel. E mai vesel. Le dă peste nas cârcotașilor. Dar bine, nu nouă. Nu nouă, e în general așa. Noi am readus în atenție un cuvânt de ăsta mai vechi care nu mai era folosit. Mai mult decât atât, am inventat unul nou care este... știi că în mod normal nu e cârcoteală. Cârcoteală nu există. L-am introdus noi. Există cârcotă. Aia există acolo. Oana Roman, să nu mai aud pe nimeni că mă face gras. În ce context a spus Oana Roman? A spus în contextul în care iată, a postat o poză cu o manechinuită care era să rupă podiumul. Adică ea a venit și a defilat pentru Dolce & Gabbana sau ceva de genul. O manechină care avea 120 de kg. Știi cum o cheamă? Sobă de teracotă. Deci da, așa de la casa de modă, din când în când, ca să vândă și pentru XXX. Nu, dar ca să vândă, lăsând la o parte asta, nu? Dar să pară alte mai frumoase, mai slabe. A adus una, frate, care a zguduit-o podiumul. Există în lume prezentări și pentru femei mai, mai pline. Iar fanii ei au luat foc când cineva, un nesimțit, da, și-a permis să facă o comparație între ea și doamna de pe podium. Dacă te uiți sub podium, e un fier forjat. De ce râdeți? Păi cum? Ca să țină podium, păi, așa? Acum poți să spui așa, voi râdeți, mă, că și voi sunteți grași. Așa, și? Bun. Așa. Dar după subiectul ăsta o să vorbim de englezoia aia doi. El la 230, ea la 200, care au făcut și... Da, stai puțin, să-i transmitem oameni un mesaj. Oana, noi suntem grași, dacă ne face cineva graș, noi nu ne supărăm, să știi. Așa că grașii... dacă te face cineva pe tine, exact, de ce să te superi? Fată, grașii sunt simpatici. Uite-te la Orlando. Exact. Da. Și mai mult decât atât, să știi că cei doi din echipa mea, Șerban și Orlando... Din anturaj, da. Din anturaj, vor să te invite la prânz la un turcesc. Ne puteți suna, trimite SMS sau contacta prin WhatsApp la 0729 655 555. Copilașii mei, știți ce îmi place mie cel mai mult să fac în București? Nu nenea Pomohaci. Să merg cu metroul. Bravo, nenea Pomohaci. Cel mai mult îmi place stația la Minorului. Cronica Cârcotașilor, audio live. Bună dimineața, băiețoși, ia să vedem, Orlando, avem? Avem. Ia să vedem, domnul Dezbrăcat, avem? Ce faci, mă? Ia să mănânc. A scăzut glicemia și ai luat un pic de ciocolățică? Glicemia mi-a scăzut. Da, avem, bună dimineața. Avem. Stați un pic că trebuie să sunăm și pe cetățean care are ceva neapărat să ne spună. Atenție. A insistat. Este important că el Păi nu-i dăm noi cuvântul. Îi dăm, normal, cum îi dăm. Răspunde la telefon. Aveți sănătate! Domnule, vrem să vă întrebăm, oare dumneavoastră ați avut liber o săptămână că nu v-a mai auzit deloc? Am fost la spital. De ce? Aolo. Serios? Aolo. Am fost la doctor. De ce? Am mâncat ceva stricat. Păi am fost la doctor și am zis, doctor, m-a dorificat doctor. Aolo. Și doctorul m-a întrebat, ai băut? Și eu am zis, am băut un doctor, dar mă doare iar. Dă-l în pași, am băut, dar tot mă doare. Tot mă doare. Mama lui de fica. Dar de ce nu ți-ai aparat de la mic de spălat ficatul ca la... Nu, mai gata, că m-am înscris pe listă Lasă. L-a așteptat de ficat, da. Bun. Atât. Vă doresc mult succes, toate bune, pa! Radio Cronica Cârcotașilor, cu Huidu Dezbrăcatu și mai era unul, Orlando. Ei bine, acum să intrăm într-un subiect foarte abrupt și cu greutate, am putea spune.
pentru că doi obezi din Anglia au vrut să facă sex, dar partii, dar nu s-a terminat așa cum și-au dorit ei. Cei doi, Michael Davis, de 290 de kg. Deci nu mai e la, știi, de obicei când îi prezinți, nu știu care de nu știu câți ani și nu știu care de... Acum, cei doi, da, de 200, da, de kg. Și Teresa Walker, de doar 200 de kg, a avut parte de o experiență ieșită din comun. Din comun, a anunțat dailyreport.com, adică un fel de tabloid. Haideți să vă explicăm o chestie ca dumneavoastră să vizualizați tot ceea ce vă povestim noi, și anume, vă imaginați o clădire cu 3 etaje. Da, un pic, e o reclamă la o bere, parcă, sau la stick, la chipsuri, mă știu. La pizza. Exact, la pizza. Când cad unii de la etaj și cad... De la 3 la 2, de la 2 la 3. Exact. Și ajung la un mafiot, după aia ajung mai... Exact. La o gospodină, tot la fel, ei, da. Ei, bine, ăștia s-au pus în pat și la doi etajul și doi. 3. Nu, cu țipături, cu astea, cu... Adică, dar cum, frate, la kilogramele alea să faci așa, măi, ceva? Eu cred, mie mi se pare totuși că el era foarte dotat, că altfel n-ai cum să ajungi. Dacă foarte dotat, adică foarte gras. Foarte dotat, nu. Și foarte insistent, armăsar, și dar armăsar, plinuț. Frate. Cine va armăsar plinuț? Ce armăsar plinuț ai văzut tu? Deci fii atent, în blocul unde ei s-au mutat, blocules cu 3 etaje, ei la etajul 3, 2 apartamente pe etaj. Asta e cum, ca și cum ai pune aer condiționat la etaj și să fie greu. Și s-au apucat ei să se iubească, să se pupe. Problema, da, e că dușul meaua nu a rezistat. Exact. La momentul 0 au luat-o de la 3 la 2, de la 2 la 3, de la... s-au dus-o. Culove. Și au ajuns în subsol. Da, frate. Problema, avem poză. Problema e că blocul era gol din cauza lor, pentru că nu au mai suportat țipetele și scârțitul dușumelei. Da. Iar proprietarul a spus, dom'le, să iubesc, deci, oamenii, stai, ce să fac acum, să-i dau afară? Să recapitulăm, au ajuns de la 3 la subsol? No, da, la etajul 3, au ajuns la 2, după aia au căzut și la 2, la de 1, la 2 la 1, și atent, dar subsol. Nu te gândi că au rămas acolo, au căzut de tot, s-a dus dracu tot. Păi știu, mă, de ce. De ce? Avea blocul bulină. Exact, frate. Și la Vocea României, un nou concurent, Mircea Mușchiuleț Badea. Better bone, better bone, bad, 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 better bone. Ne cerem scuze din cauza protestelor telespectatorilor. Noul sezon din Vocea României se anulează. Cronica Cărcotașilor. În fiecare dimineață, între 7 și 10. Hai cu botoanele, domnul Șerban. Deci, hai cu botoanele. Pe Facebook și trebuia să executăm cu botoanele și nu ne-a ieșit. Asta e. Nu mai ești din clanul butoane, gata. Nu mai sunt. Tocmai sunt din clan, dar nu mi-este tot timpul așa pe bune. Asta e, se mai întâmplă. Ia să vedem unde am ajuns. Este ora 8:31 de minute. În momentul acesta Costi ne-a trimis un mesaj pe WhatsApp. Ia zi, Costi. Omoha s-a făcut scafandru cocoșeilor. Băi, Costi, ce ne faci tu noi aici? Nu se poate așa ceva. Vai de bine, măi, Costi, măi, dar nu se poate. Imediat o să vorbim despre un subiect foarte important. Ieri, nu alalte, parcă am fost la ONU conferința de deschidere a celor 80 de președinți care au ajuns acolo și au vorbit, iar domnul Trump a spus că economia lui duduie și că el în 2 ani a făcut, e tremendous effort, și toți râdeau. Asta e cea mai bună guvernare din toate guvernele de până acum din istoria Statelor Unite. Da, și toți râdeau de el. Ei bine, în spatele domnului Trump era o tipă care e din România. Cine este polițista din România care l-a păzit pe Donald Trump la ONU? Hai să vă povestesc eu cine. Ia. Este o domnișoară din Maramureș, Ardelean. Nu, ea e din Târgu Mureș. Din Târgu Mureș, a fost angajată în Maramureș. Dimineața lua un 50 cu miere, așa ca să aibă forță. Da. Deci a fost angajată la poliție, la Inspectoratul Județean Mureș.
și a devenit între timp ofițer de securitate la ONU. Ea s-a numărat printre cei desemnați să aibă grijă de Trump, dar și o să râdeți și de Iranis. Ia să vedem noi cum o cheamă. O cheamă Nemes Catalin Dalma. E româncă, româncă, este adevărat, româncă este. Știi că în uniformă este foarte bine. E frumușică. Da, am zis noi că e urâtă, nu. Noi. Din potrivă. Dar știi că ăsta este de fapt un nume... E dac. Sub acoperire. Nu, numele e adevărat. Adică Nemekeș, Dolmokoș, Kegeș... Băi, Kegeș, stai în gură. Nu te băgai. Când ai dat la pază la 1, a spus tu te vei numi de acum încolo Nemekeș... Bă, ție nu ți-e rușine, știi cum o cheamă de fapt? O, tași în gură că mă enervezi. O cheamă Maria Ioana. De fapt, este românca adevărată. Nu e născută în Târgu Mureș. E născută în Alba Iulia, să-ți fie rușine obrazului. Să revenim. Iată, doamnelor și domnilor, de fapt, cine era doamna ea respectivă. Vorbea în cască și spunea de Trump, că era în spatele lui. Spunea de Trump, vorbea cu șeful ei, domnul Dania. Sufletul meu, drag. Sufletul meu, plângeam aseară când ai cântat. Să nu zici că e Nikita. Ba da. A pază la 1? Dar ce cap mare are, domnule? Dar ce mânuțe mici are, domnule? Outrageous! Nikita e în pază la 1? Da, frate. Fake media! Nu e niciun fake media. No, no, it was not Nikita. Nikita. Mă, was Nikita. Îmi pare rău să spun, dar a fost chiar Nikita. Nikita, mami, voastră. Pentru doamna domnișoara Nemes avem aici o bucată de melodie foarte frumos, ca să nu zică vorba aia că din România oamenii nu se gândesc la ea deloc. Știi cine m-a picat pentru postul ăsta? Ea cine? Jandarmerița. Era obișnuită. Bună dimineața, mai băieți și fete. 8:35 de minute. Trească unul. La ora 6, brigada de poliție rutieră a oprit un autovehicul condus de un cetățean în vârstă de aproximativ 45 de ani, cu un număr personalizat. Acesta operează sectorului 3. Acesta a fost condus la sediul brigadei de poliție rutieră a Capitalei, unde s-au efectuat verificări. Triți, agentul Zgureniu, complectez și l-am arestat, mai ales că când a oprit mașina, a ascultat melodia asta la maxim. Cărcotașilor, în fiecare dimineață, între 7 și 10. Bună dimineața, măi băieței, mai avem puține minute până la horoscop. Acum o știre de ultimă oră, doamnelor și breaking domnilor. News. O știre bombă, hai să începem cu o știre bună. Ieri Ben Affleck a ieșit de la dezalcoolizare. Stai un pic, Ben Affleck, actorul, da? Marele actor Ben Affleck, în Hollywoodianul. A ieșit ieri de la dezalcoolizare, bravo. Ben. Deci, tot așa. Avem și o poză, mi se pare că e arată destul de rău, cred că l-au ținut aia închis acolo. Nu. Deci el a stat perioada asta la dezalcoolizare, a avut perfuzorul la mână permanent și e bucăit pentru că a reținut apa. A încheiat stagiul de 30 de zile și astăzi va pleca în vacanță. Unde? Știți unde se duce? La Oktoberfest. Cultul despre Catu și Orlando, numai pentru urechile tale. Exact. Păi, Deza, uite aici piesa. Asta e pentru tine. E fără pijama, Poate le chemăm într-o dimineață pe fetele care cântă. Să vină fără pijama. Fără pijama, adică dacă se poate. Le dăm un cear-cear. Le cear, ne descurcăm. Vă zici, dar ce condiții de muncă asigurați ștoarfelor din București? Așa este, am mai avut de asemenea o nemulțumire și am reacționat prompt. Atât în ceea ce privește trotuarele. Lucrează sub stres, așa este? Le-ați făcut curat pe trotuar? Vor primi clienți direct acolo? Acum vor dovedi dacă vor să mai lucreze pentru Capitală. Pentru că la mine nu merge să-și ia banii să nu-și facă treaba. Nu există așa ceva. Băi, ești frumoasă, dar ești proastă, dar ești proastă. Cronica Cârcotașilor, audio live. Bună dimineața, măi băieței. Mi se pare că trebuie să vă fac prezentările, domnul Dezbrăcatu. Da, te rog, după ce faci prezentările, să te duci să închizi lumina, pentru că sunt becuri aprinse de pomană și noi avem soare. Afară avem lumină, da? Domnul Orlando.
Idem. Lui intră soarele în ochi, aia e nasol. Și se vede cristalul albastru. Și cu voia dumneavoastră din clanul Botoane, unic la Botoane în România. Mulțumesc. Pe Toma Pamondul, Șerban Hoidu. În România ori pe Toma Pamondul, nu peste contează. Tot, nu contează. E... Să trecem, cum s-ar spune, la horoscop. O să schimb numele, o să spun Șerban Mondialul, dacă Mondialul, da, da, da. Avem horoscop astăzi, dar stau și mă gândesc ce s-ar întâmpla dacă n-am avea horoscop, adică ar fi o tragedie. N-ați avea un scop în viață. 28 septembrie 2018, configurație, avem lună, Pluto, interesant. Mă, da, este trigon sau nu e? Avem trigon, da. E trigon, da. Până la două. Dacă e trigon, da, sextil nu, nu mai avem? După de la două. O vârstă, nu. La ora 15. Ce mă, te rușine de colegii tăi? La 15 avem sextil. Da. Bun, ia să vedem noi la Șerban, la Berbec, pardon. Având în vedere că este posibil să vă confruntați cu o atitudine necooperantă a colegilor sau a asociațiilor, noi vă sugerăm să amânați toate activitățile ce au legătură cu cașcavalul și să vă ocupați de astea de luni încolo. Ce mă vrei bătaie? Trecem la Taur. Ați face bine să fiți prudent în conversațiile cu femeile din anturaj, fiindcă este posibil să aveți surprize neplăcute. Să luați nana! Nana! Cam prostuță, altfel delicată. Da. Gemeni, aveți posibilitatea să rezolvați o problemă legată de viața de familie, de confort, de spațiu, de mobilă, de... Înseamnă prostia ta din cap. Aia, că a vândut apartamentul. Dacă zic... Rac Șerban, persoana iubită, vă apreciază inițiativele privind anumite schimbări de locuință sau în activitatea casnică, dar ar fi bine să evitați discuțiile în contradictoriu cu rudele, pentru că nu e bine pentru dumneavoastră. E orichiașul mincinos. Cum cheașul? Leu, le reține tot ce spun colegii de la muncă, partenerii de afaceri vă apreciază puterea, competența, așa, seriozitatea, așa, energia, așa, de care dați dovadă în această zi. Exact. Zic, ce e cu tine, mă? Ce e cu tine, mă, în halul ăsta? Dă-te jos de pat. Păi și ce, nu sunt așa? Da, exact. Da, bine, trecem la fecioară atunci. Se pare că aveți tendința să dormiți prea puțin, sfârșit. Îmi deveni slab de nervi. Păi da. Nu mai poate, că nu poate să doarmă. Balanța! Este posibil să se ivească ocazia de a ajuta o persoană apropiată și să rezolve o problemă dificilă, nu-ți bune prafurile... Băi, tu ai auzit de striptease. Oțule! Scorpion, Nelivache, ești pentru matalevre, fii atent aici. Un grup de prieteni v-ar putea invita la o întrunire sau într-o călătorie. Ce tot comești ca o cucuvea, mă? Bă, bun. Un prieten s-ar putea a vă evita la o întâlnire, la o întrunire. Săgetătorul. M-a întrebat fiu cel mare. Tati, ce aia striptease? Că mă auzim dimineață la voi la... Păi cine te pune să pui? Asta e, tântălu. Zici tu o mâncare ceva. Exact. Săgetător, aveți tendința să vă dedicați tot timpul unor probleme profesionale sau personale și să vă neglijați relațiile sentimentale cu familia, pentru că ea acasă vă așteaptă să le gătiți, să le faceți mâncare. Am impresia că ne mai înțelegem. Exact. Ce facem aici? Capricorn, munca depusă în ultima perioadă începe să-și arate roadele, se întrevăd satisfacții importante atât în ceea ce privește câștigurile, cât și în societate. E prea bine la Capricorn, nu e. Toate faptele lui arată că nu-i în toate mințile. Da, și dacă ne ascultă Mișii să ne spună ce zodie ești, ca să-ți facem un horoscop frumos. Vărsătorul, la locul de muncă sau în afacere aveți posibilitatea să vă asumați noi și noi responsabilități. Asta e doar așa ca să vă afirmați. Aha. Minciuni! Minciuni! Pești, Dezbră, astăzi sunt favorizate relațiile cu prietenii și cu rudele. În prima parte a zilei este posibil să vă întâlniți cu o persoană pe care o apreciați și cu care nu v-ați mai văzut de multă vreme. Zic cu cine? Ia. Da. Dumnezeu, cel dracului era ăla mic. Zic cu cine? Lasă că... La mulți ani, 28 septembrie. La mulți ani să fie! 1924, Marcello Mastroianni. 1934, Brigitte Bardot. 1960, Weekend. Jennifer Rush. Și 1987, Hilary Duff. Și să știi că auzi tu de Hilary Duff, Șerban. Hai pe veselie, vă puteia. Vițar boteia. Cu buteia. Bună dimineața, Dezbră. Hai că e pe veselie, mie îmi place tare mult. Melodia asta a adus-o el. El a adus-o. Și mai am. Mai ai? Tă cu butea? Iată că primește șpagă de la aia. Dezbră, ai devenit director de programe? Măi, Daniela Crudu, măi, dar cu cine ai fost logodită ultima dată? Cu insula iubirii. Cu cineva anume de pe insulă? Nu, cu toată insula. Băi,
Ești frumoasă, dar ești proastă, dar ești proastă, oh. Cronica Cârcota. Ne puteți suna, trimite SMS sau contacta prin WhatsApp la 0729 655 555. Da, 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 am mâinile rare, din cauza asta se întâmplă. Ce se întâmplă? Ce ai? Mâinile rare. Adică nu nimeresc la butoane. Ai și degetele moi? Da. Asta e nota scrisă de mine. N-a putut să dea telefon, căci că au apărut lupii. Cine știe ce câini, ce oi, că n-are școală. Și ieșit în Bill Clinton și bea cu ce oi și ne-a omorât oarci capitan. Ne-a dat mesaje Jess, cred că a tras de undeva dintr-un film scena asta. Din BD. Să revenim, doamne, domn și domnișoare. Ei bine, Statele Unite pun din nou la bătaie niște vize pentru cei ce vor să plece definitiv în state. 50.000 de vize sunt puse la dispoziție pentru românii care doresc să emigreze în state. Bun, deci poți să obții viza și da, să rămâi în România. Și să ai ăsta din loterie viza așa la mișto, adică să te dai mare pe nu, lași. Deci să vorbești în atenție, nu se percepe nicio taxă în programul de guvernare de vize, da. Deci cine primește telefon că trebuie să dea bani, țeapă. Este o țeapă, exact. Nu cumva să vă duceți 50 acolo. 50.000 de vize. 50.000. Este foarte interesant o chestie nouă pe care i-au pus-o anul acesta, că poți mandata, delega pe cineva să se ocupe, să scrie, să-ți completeze formularul. Așa. Dar când te vei duce să ridici viza cu pașaport cu tot, va trebui să te duci tu personal. Hai să dăm câteva informații pentru oameni care vor să emigreze. Da, înregistrare electronică, nu, programul... Atenție, cel mai important este că puteți downloada aplicația Gold FM. Ne puteți asculta oriunde. Și vă înscriem noi acum. Exact. Nu. Da. Connecticut, în Philadelphia, Illinois. Hai că să, uite, avem așa, 0729-655-555. Da? Prima persoană care ne sună, noi îl înscriem gratuit, fără niciun fel de comision. Ce ai mă cu oamenii? Și o să obțin o viză în Uganda. Le facem un bine, îi trimitem în America. În Uganda. În Uganda. Îți dai seama ce favoare le facem noi? Ia să vezi. 0729-655-555. Băi, potolește-te că te sună ambasada și spune, auzi, dezbrăcatul, du-te mă de aici, de... Deci, cei de la ambasadă m-au rugat să spun treaba asta. Nu, de la ambasada știi, cui? De la ambasada cui? Sunt agenția ei. Ambasada exact. Federației Ruse. Cui? Zi mai... programul Diversity Visa al Statelor Unite va începe miercuri 3 octombrie da. Și va rămâne disponibilă până marți 6 noiembrie 2018. Formularul de... Băi, nu mai spun și ora disponibil, că n-are. Formularul de participare și informațiile complete necesare pentru a trimite cererea de înregistrare pot fi obținute accesând pagina www.dvlottery.state.gov. Deci dvlottery.state.gov. Ce, uite, ce bine, ce să ai ca să ai mare punctaj, să nu fii membru PSD, așa? Să nu ai la tine programul de guvernare când vei fi chemat pentru intervievare, așa, să nu cunoști limba engleză, pentru că acolo americanii vorbesc limba engleză foarte bine. Da, da. Și o să te întrebe ea că ne sună cineva să vedem, a trimis mesaj. Da, da, a trimis. Să ne sune, să ne să uite, ai la alegere 4 state. Da, da. Ce state? Fiecare... Montana, face capul. Uite, Alaska, Nebraska. În Alaska, dar avem spații, terenuri de vânzare în Alaska, unde cel mai apropiat magazin la 130 de kilometri. E ok. Și Montana, dar ai mulți urși? Da, urși. Verdeață. Ești exact. Căprioare. Domnul Iohannis, ce face pisica dumneavoastră în caz de cutremur? Dacă se cutremură pământul, face sens să intri, de exemplu, sub o masă. Nu face sens să intri în lift. Atunci ies, dar dacă mă prinde ploaia afară? Dacă plouă foarte puternic, nu face sens să vezi dacă știi să noți într-un râu care s-a umflat. Face sens însă să te refugiezi pe cel mai apropiat de... A, da, am înțeles, dar în ce limbă e face sens ăsta? Nicht dem entspricht, was für Rumänen notwendig ist. Cronica
Cronica Cârcotașilor. În fiecare dimineață, între 7 și 10. Ia fi atent că sună cineva să-i dai vize. Alo. Alo, bună dimineața. Hello. Good morning. Bună dimineața. Hello. Hello. How are you? You want to apply for a visa, please? Yes. Claudiu, yes. Tu ești? Nu. Claudiu, tu ești? I'm sorry. Nu. What is your name, please? Cristian. Cristian vorbește cu dezbrăcatul că doar el... I-am spus să nu se bage în prostia asta, dar văd că a insistat acum, na. Hai, servește-o. Servește-o acum, servește-o, zi. Your name, please. Păi a zis. Cristian. Pentru, am spus deja. Pentru confirmare, apasă pe tasta 1. A apăsat. Așa. Hai, mai departe. Da. Alo. Băi, te sună de la ambasadă. Ați apăsat pe tasta 1 pentru confirmare? Cristian, ai apăsat pe tasta 1? Așa, gata. A apăsat. Așa. Bun. Ok. Așa. Mai departe. Era botă, ne-a parut. Toate faptele lui arată că nu îmi toate mințile. Băi, te pupăm, Cristi. Pa, Cristi, pa. Intră tu pe site direct și caută, înscrie-te. Ne vedem în America, pa. Băi, ce-ai făcut omului? Ce-ai făcut omului? Băi, de ce-și ceva, băi, de ce-și ceva, n-am văzut. Nu se poate așa ceva. Aoleu, am greșit, stai. Cristi, apasă pe 2. Unul era pentru Rusia. Exact. Bună dimineața vouă tuturor. Florina ne spune așa. Băi, mă amenințați, sunt capricorn, că-mi dați bani, că vin bani. Dacă vin bani, 10% la voi direct. Vezi că eu citesc pentru capricorn, da? Să nu uiți, să nu uiți Florina, să nu uiți. Bună dimineața vouă tuturor. 8:58 de minute. Hey, Neața Poșii. Hey. Domnul Iohannis, câte camere aveți la Cotroceni? Câte scrie în declarația de vară? Cât de mari sunt? Puteți să studiați, scrie și câți metri pătrați. Pot să vă spun și adresa dacă doriți. A, o știu, dealul Cotroceni numărul 1. Dar auziți, cum ați ajuns în posesia camerelor? Cumpărându-le. Cu banii cui? Banii mei. Cronica Cârcotașilor, audio live. Până dimineața, noi pregătim aici treabă serioasă de zoră. E bine, în momentul acesta... Nu pregătim micul dejun, pregătim niște chestii interesante. Treabă serioasă. Dar merge și un mic dejun. Pentru că de ce? Uite, am descoperit o chestie foarte interesantă, un top 10 melodii care produc cea mai mare fericire. Nu, mai trebuie să mai pregătim, să mai găsim melodii. Altă... Ai degetele moi, te miști încet, băiețel, nu-i normal. Eu mă mișc normal, tu te miști încet. Nu mi-ai dictat acolo. Bun, guvernul, dacă îmi permiteți, doamna Verica, cea care a spus că protestanții i-au bătut jandarmerea sa, nu știu dacă vă amintiți, a zis așa, ea. Cei care au apresat jandarmi, nu știu dacă în țară modern o femeie jandarmi poate fi bătută cu atâta bestialitate de către protestanți. De către, în frunte cu Martin Luther, să știți. Și Jean Calvin. Jean Calvin, toți s-au reunit să o bată pe sarca jandarmerist. Turneul ăsta de stand-up pe care el face, cu ce țară, unde mai merge? Păi nu, că la Bruxelles sunt toate țările. S-a dus în Spania și regele îi spune Buenos Dias și ea îi spune Buenos Aires. Da, ce mai tare a fost în la Tel Aviv. Da? A fost acum la Bruxelles, a fost la Prișina sau la Podgorița, nu se știe exact unde dracu a fost. Da, cel mai tare din stafful ei, știi care? Care? Sunetistul, că n-are niciun fel de treabă, dă pământ și gata. Mă rog, să revenim, mai avem câteva. La concert la Metallica ar fi bine să apară prima pe scenă să spună Good evening, Budapest! Good evening, Budapest! Ia fi atent aici, ministrul educației, domnul Valentin Popa, zis și pamglică, a demisionat. Deci, după ce a fost instaurat în locul lui genunche, acum a plecat cu pamglica lui cu tot. A zis cu morcov, cu frunze cu tot, pentru că și-a dat demisia după ce a ieșit din biroul lui Dedi. Da, a fost chemat el și Teodorovici și Orlando. A zis că trebuie să-ți dai demisia, găsești un motiv acolo, că n-ai fost de acord cu DMR-ul. Era pe listă cu remanierea, să știi. Da, era. Și a spus, bă, băiatule, bagă-ți mințile în cap.
Că trebuie să-i dăm postul lui Cate, că vorba aia m-a... Și domnul Pop a spus că el nu se joacă cu limba română și de-aia a delicat. Domnul Pop, să vă reamintesc că cei care știu cel mai bine limba română din coaliția de guvernare sunt chiar cei de la UDMR. UDMR, ei vorbesc mai încet, au și un accent ciudat, dar știe bine la limbă. Vorbesc corect. Ce place. Mai departe un pic, deci până când se ajungă Cati ministrul educației, pentru că nu e așa. Dar nu a mai fost ministrul educației. Ba, a mai fost, da. L-a votat pe Dedi în CPEX, da, a zis că e ok cu Dedi și a luat ministerul educației. Păi ea mai e în PSD acum, Cati. Evident că mai e în PSD. Îți aduce aminte că ea când era ministrul învățământului a fost susținută de ăsta, de Vanghelie? De Vanghelie care... Garantat! Care l-aveam. Garantat Vanghelie. Garantat Vanghelie. Erau campaniile alea, garantat... Păi și ce? Nu e adevărat, adică ăștia vorbesc mai prost decât vorbeam eu înainte acum. Păi eu pe vremea mea... Eu făceam greșeli de-astea. Și acum e un afiș, o să apară o campanie cu adevărat. Madame VV. Da, da, care garantează pe... Garantat analfabetă. Eu să nevasta Gabriela Vrânceanu tirapa de Crostina. Ia bagă-mi și mie o melodie făi. Oare ce pe primul loc? Bani, dragoste sau noroc? Oare ce pe primul loc în viață? Banii, mă, ești nebună. Mai bine cântă despre cum ai făcut carieră în PSD. Lasă asta. Dau din coate, fac ce pot, timpul nu-l opresc în loc, nu se rupe inima din mine. O să ajungi președinte, dă-te naibii de nevastă, hai să te pup. Cronica Cârcotașilor, audio live. Dașii mei, știți ce îmi place mie cel mai mult să fac în București? Nu te nenea pomohat. Să merg cu metroul. Bravo, nenea pomohat. Cel mai mult îmi place stația la Minorului. Cronica Cârcotașilor, audio live. Mamă, ce ne-am pregătit, toată dimineața ne-am pregătit pentru topul celor mai vesele melodii, cele care induc veselie, bunătate. Por în casă, dezlegarea cununiilor, exact. Avem mult mai multe. Deci, locul 10, vă rog, mult, atenție, zi. Avem, păi zi piesa. Păi tu zici că tu le-ai. Nu, spune tu, zi tu. Avem Katrina and the Waves, Working on Sunshine. Working on Sunshine, Katrina and the Waves. Stai să vedem dacă mi-induce fericire, las-o puțin. Nu, nimic, nu. Parcă nu. N-am simțit nimic. A, bine, și pe locul 10 acum, da, e de înțeles. Asta e. Hai un nou, dă-mi un nou să vedem. Number 9, Gloria Gaynor, I Will Survive. Para. Tot toamna. Ia să vedem. Vă simțiți fericirea cum intră în voi? Fii numărul, zi următorul. Ia Number 8, John Bon Jovi, Living on a Prayer. Asta e pe energie, pe, da. E pe veselie. Eu ce simt fericirea cum intră în mine. Stai și un pahar de vin roșu. Mai. Gata, putorșe. Mai departe, ia. Ce fericit mă simt. Number 7, Girls Just Wanna Have Fun, Cyndi Lauper. Ia uite. Dar numai melodii de-astea. Da, e frumos, mă, mie îmi place. Parcă eram în liceu acum. Da, exact. La liceu. Iulisem. Eram la Emil, era, taică-su era popă. Mai departe, domnul, dacă puteți să ne... Yes, of course, yes, number 6, yes. I'm a Believer, The Monkees. I'm a Believer. Bă, dar ce fericit sunt. Te văd. Te pare că ești chiar prea fericit. Dubios de fericit. Ce mai fumezi. Departe, ce avem, domnul? Number 5. Yes. Eye of the Tiger, Survivor. Yes, sir.
Bă, dar numai asta... melodii de 150 de ani, exact, frate, ceva mai... Noutate vreau și eu, poate pe primul loc sper să... Ăsta este de la Rocky, mi se pare, sau... Da, da, de la Rocky. Așa, mai departe. Number 4. Yeah. Uptown Girl. Yeah. Billy Joel. Uptown Girl. Na, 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 na. Textier. Adrian Ordean. Reorchestrare. Na, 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 na. Mai departe, ia. Number 3. Yeah, yeah. Number 3. Good Vibration. The Beach Boys. Mamă, dar toate sunt foarte vechi, frate. Ce e asta, frate? De ce am să pus studiul ăsta? Cred că era Tris rău ăla care a făcut topul, da. Doctorul ăla englezoiu care... Ia mai tași, mai aia. Mai departe. Number 2. Number 2. Da. Dancing Queen, ABBA. Yeah. I'm dancing with... Păi nu, el mai sper și deja intru în depresie. Știi că se reunesc? Se reunesc? Da, da, da. A 1000 oară. Vin la festivalul de la Mamaia 2019. And number one across the nation. Până acum să știi că nu mă simt fericit. No. Number one across the nation. Saint-Tropez, Florin Salam. Yes, sir. Hoppa! Yes, sir. Lasă, lasă. Ra, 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 ra. Asta e, frate! Asta e, frate! Asta e veselia, mă! Asta e veselia, mă! Ho! Ho! Pe locul întâi e... Da, ai, ai, niște, ai niște bani să arunc în voi? Auză, mă! Cra! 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 Hai că e la Saint-Tropez, ce ai cu ea? Uite-mă! Uite-mă la el! Cra, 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 cra! Auzi, mă lași să îi cun suferința? 70 de milioane aproape de view. 70 de milioane de view, du-te-mă. Radio Cronica Cârcotașilor, cu Huidu Dezbrăcatu și mai era unul, Orlando. Noapte în Madagascar și întreaga junglă fascinat. Bă, mazării sunt, bă, bă, nu mai doarme nimeni. Am mutat aici carnavalul de Mamaia. Sunt liniștii hipopotamii sub raza lunii de creștări. Gata, bă, mâine punem bariera, bă. Sunt obișnuit cu hipopotamii, bă, că așa dormea și Nicușor Constantinescu mașină. Cronica Cârcotașilor, audio live. N7 și 10. Iată, nu merge nici aplicația. Deci e o problemă care se întâmplă la Gold FM. În țară ne auzim. Probabil așa mi-au spus în colegi. Locul unde există siliu central acum sau pe curent. Nu cred, cred că e altceva. Iată,
benzina și motorina ar putea trece de 6 litri. Ar putea, nu, asta e bun. Ar putea la horoscop. Nu ar putea. Sigur va trece. Exact. Pentru că este cea mai scumpă coație. Cotația petrolului a atins cel mai mare nivel din ultimii 4 ani. Deci se pare că nici Rusia și nici OPEC-ul nu măresc producția. Drept urmare, ne fiind mai mult petrol, e mai puțin și costă mult. Care treabă? Barsco, ia uite-mă cum ne speriem, a trecut. Era 3,80, a ajuns la 4. Mamă, 5, 6. Deci dublu, care treaba? Deci care e problema? Problema care e, că e o problemă. Se scumpește și stăm din ce în ce mai mult trafic. E, ai buba. Adică ai, ce e interesant să se scumpească și să merg mai bine cu mașina. Da. E da, scumpe, ca să nu mai stai lumea cu mare păsălă. Să pleci mult. Problema e că dacă se scumpește benzina, ăla n-are de să parcheze mașina, trebuie să alimenteze ca să meargă cu ea, că n-are unde să o lase. Da, frate, incredibil, incredibil, așa ceva nu se poate. Am un prieten care are un șofer, s-a întâlnit cineva, unii la nu știu ce cafenea asta. Și zice, bă, zbără, ce vrei să o povestești la radio pe asta? Zice, m-am învârtit, n-am găsit loc de parcare. Și am zis lui Emil, șoferul, bă, ia mașina, eu cobor și tu te plimbi cu ea, timp de oră când am eu la discuție, așa. Și după aceea te sus să vii să mă iei. Exact. Și așa a făcut. Deci, omul ăla, bă, ești, uite, mai dau o oră de bloc, uite, învârtim, ne învârtim, cred, treabă foarte bun. Așa o să ajungem, dar o să apară mașina la zburătoare și o scăpă. Eu am simțit un pirat de 100 lei, bă. Tot așa, dar nu merge. La el e o problemă și e normal. Are. El a mers cu 20 de ro timp de lună, a mers pe galbe și s-a zbegul la mână. Și acum el a zis că are plinul foc de unde era pe coarsă și a rămas în de beri. Incredibil, bună dimineața. Ești un complet, fără să crești un copil. Vrei și găbilă? Măi, eu și doamnă Nina, două cadre de nădejde. Am încercat să avem copii, dar n-am reușit. Ei se poate tovrișe. Toate statele civilizate, cei care des aș președinți, provin în familii complete. Sunt căsătoriți, au copii, au nepoți, au trecut prin toate etapele vieții. Rușine, măi, animale. Cronica Cotașilor, Aud Live. Nu mai prin spate, că vezi zilele și ne arătate. Dar ce unde asta de fapt realitate? Când vrem atâta vise de zenate. Eu per, tu vrei sur, vrei film, vreau să urm. Că e drumul la filme, vreau semințe cu ocor. Și mă întreb de cine sunt când mă chinui filme romance. Chiar vreau să dorm un pic primări poze la în street. Astea măcat lumea mea și eu-mi spune de tot. Din romantică ai nimerit, dar să-mi amintesc că cineva m-am căsătorit. Eu fac astru cura zi de zi, lângă mine e colmar, dar fără mine cum a fi și tu asta poate pare expirată, dar nu cea tară mă piesa mea preferată. Știu că nu pot să zic, nici o zi fără mine vrei, dar nu vei să recunoști, lângă mine ți-e bine. Tu ești perfect, dar îmi reflectezi ce vocea mea. Știu că nu pot să zic, nici o zi fără mine. Cele minunele plimbăm pe paleză, cadele-n vâle. Ok, acum cheia mea o vinez. Și scuză-mă, e interim să fac o panteză. Tu chiar nu vezi că eu vorbesc, nu sunt chineză. Cum se face, căsăm ca pe ace. Știm face, face și parcă ne place. Nimeni nu mă doarte, de mâine mă chin. Aferi să mișc cum vrei să te minți. Serios să zâmbi la telefon sau pe Facebook. Ai n-o zlup pe dus și tu n-ai găsit papuc. Pentru mine, pentru noi, care noi. A, noi, doi, aha, ce fac. Dacă ta ca iară bargi din manele și-l cât mă pus primit, ta mă dorm cioare. Și nu-i ca tu ai lac, n-o să vrăm vreodat. Dar vocea ta mâne s-a preverat. Știu că nu poți să răzici nici o zi fără mine. Vrei sau nu vrei să cunoști lângă mine de bine. Nu ești perfect, ai un defect, îți place voia mea. Știu că nu poți să răzici nici o zi fără mine. Facem cumva și ne păcăm. În 5 minute ne retem. Unul fără celălalt nu putem să stăm. Și dacă ne citam, în 5 minute ne păcăm. Facem cumva și ne crede. Vara asta îngă tine nu-i rege. Știu că nu poți să zici nici zi fără mine. Vrei sau nu vrei să cunoști lângă mine-ți bine. Nu ești perfect, ai un efect. Îți place vocea mea. Știu că nu poți să zici nici zi fără mine. Perfect, ai un defect, îți place vocea mea. Știu că nu poți să zici nici o zi fără mine.
Studiam când rostul Harvard. Rămână să termin statul. Ci să ce? Să vin în România, să stau la ură, nu mă angajez și să-mi spună că îmi prealificat. Așa că mă întors la videle. Acum lucrez la o vulcanizare. Aș să mai ai SD să mă pună prim-ministru. Am murit sănătoase. Păi, nu? Vai! Aceste cuvinte ne doare. Cronica Cotașilor, Aud Live. Aceste cuvinte ne doare tare. Mulțumim, Pompina, repata, că ne auzim foarte bine și pe aplicație și mai ales pe 969 în București, la Golden. Am văzut cu pom și să se siguranță la dormitor. A, și i-a dat doi pom și gata, s-a rezolvat. S-a rezolvat, nu se poate. Unde e releu? Exact, unde e releu? Unde rămăsese cu pinguinii? Pentru București. Asta e. Da, pentru București, celălalt n-am auzit, până la final. Să facem un rezumat, un cuplu de pinguini gay ar fi puiul unui cuplu de pinguini heterosexuali. Da. Dacă vedeți logică din Orlando, Orlando a spus o chestie foarte interesantă. Pinguinul este alături de... Alături de partea noastră, o viață întreagă. E monogam. Mai sunt ca păsări monogame. Pe de altă parte, mai ceva. Știți pinguinii în prin jurul meu? Știi că l-au dat, l-au dat că ăsta de la zoo, l-a dat un nou pinguini gay, da? Ca să aibă și unul. Să-l cloșească și să iasă pui. Care și așa că o să se întâmple și cu noi dacă e cu... Apropo de familia Lupește. E bine, iată, n-am avut niciodată mare admirat pentru site-ul Vice.com, ăla cu femeile disperate, cu femeile și așa mai departe. Dar Coaliția pentru Familie a dat afară reporterii de la o conferință de presă unde se plângeau că punctul lor de vedere nu este luat în seamă. Drept urmare, cei de la Vice și la Mediafax a fost dați afară de către omul care se ocupă de Coaliția pentru Familia lui Pește. Vă rog să ascultați un pic, e foarte interesant. Vice, vă rog, părăsiți. Vice România nu a fost invitat la această conferință. Bun, vă rog să părăsiți, să păsiți sala. Vă rog să părăsiți sala. Deci, întrerupe, sunt părăsiți. Vă rog să părăsiți sala. Deci, Vice, vă rog să părăsiți sala. Da, vă mulțumesc. Da? Mulțumim, la revedere. Deci, sunt... Au fost emisiuni, program... Atât? Gata. Domnul Activitatea la Rareș și am văzut și pe Bucrenci, care este membru LGBT. Da. Au discutat contradictoriu pentru subiectul ăsta, nu s-a aplanez, nu se întâmplă nimic. Salai pe Bucrenci, reprezentantă, el care este foarte, foarte bătăios. Mie mi se pare că nu cred că e, dar și că e treaba lui foarte bine. Dar ce, te-am întrebat ceva de asta? E bătăios, dar afectat. E, nu e bătăios, tocmai. București este foarte, foarte fluffy, așa. Trebuie mai cu acțiune, mai cu sânge în veză, mai hetero, mai să nu îi se reproceze nimic, așa. Tu ești... De ce te duci? Nu vreau. Tu ești bătăios. Eu sunt bătăios, dar nu vreau. Deci nu mă duc acolo. Eu sunt somnos, eu mă duc. Eu sunt somnos. În timp ce ziceai, eu sunt pe culpe pe astea și nu sunt luat în serios. Nu e mai luat în serios. Apropo de treaba asta, știi că mi s-a întâmplat multe în viață, mă duc să cer lucruri. Dar mi-e acum repede, când nevoie. Hai, domnule, mă. Filmați camera pusă aici. Nu mi-am nevoie de ea. Hai, băi, lași. Vezi? Ai dus o dată de două, de trei ori. Asta știu. Povestește când vreau la să căpăți cu tine. Da, m-am dus la un hipermarket și m-am apucat burta pentru că am sifonare ca chiuvetă. Și m-am dus la toaletă. Acolo sunt eu acolo liniștit cu toate gândurile mele. Bă, așa. Liniștit. Și am fost ocupat și respect. Bun, spune, domnul dezbrăcatul, că știți-mă și mie un autograf. Licenziune Coaliției pentru Familie. No, păi primul portar, primul homosexual în lumea fost un neurocit, da. Șapele că i-a dat mărul, da. Și totuși, cum se mulți și epid, domn profesor? Prin înmurire, bobule, că nu am fea și epișor, da. Cronic Tricotașilor, cum ești pe Facebook? Deci îmi place piesa asta de mor. Îmi place piesa asta de mor. Special. Remind me to forget you. Remind me to forget you. Hey, mate. Baby, you hit so hard. Holding on to my chest. Maybe you left your mark. My limit to... Pe alfabet, ai de lor mici și foarte mici, adică ultra scurte. Vă prezentăm pe Camendan. De cât pe Carndan. Acum, decât informațiile pe care le cunoașteți și dumneavoastră. Decât ministru de interne să fii, decât noroc să ai. Cronica Cricotașilor, Audio Life. Cricotașilor, Huidu, Zbrăcatu și mai era unul, Orlando. Am lăsat pentru finală ultima veste îngrozitoare. Ce faci, îngrozitoare? Păi ia zuc asta când au zis. Ce faci, mai? Păi este îngrozitor ce s-a întâmplat. Poți să pui unde sunt de la Narcos? Da, fiu trebuie să fie Narcos, dacă poți să citești, spune că eu găsesc Narcos acolo. Cum a ajuns Rally dintr-un sat ieșan să îngrijească marihuana mafioților?
Bine, niște mafioți, domn Tomaz, domn Vincenzo, domn, au cumpărat un magii, au cumpărat un teren, da, au pus o seră și au pus crească înăuntru. Ce? Ce? Cannabis. Băi, italieni și doi spanioli, investitori străini. Deci, i-au înființat trei sere în care au crescut planta halucinogenă. Da, deci, da. Traficanții produceau stupefiante pentru export, adică așa... Da, așa. Atenție să le scoată din țară în cutii de suc. Nu știi că pui cu eroa. Ei, Vasile, ia și tu ăla când a stat acât doar la șale. Și mi-am zis la investitorul lui ei că nu pot gândi la lucruri pe nimeni. Vă astăzi când ați voi o dușeală. Și a zis, ia dă-mi fantastic și o pisie, o fie și pormă cu imprajitura. O da, lasă-mi arajitura. O cu prajitura. Șale nu mai durut, da, o râs patru ori cu întâlnă. Și o am găsit, lasă-mă, mi-ți vorbesc. Păi este domnul Iden, șeful fermei. O am găsit o găsit acá la un moment dat la barieră, două ori a stat în față și zic, ce faci aici, că aș treacă trenul. Păi cum ești mașină, cum să... Să vezi am pățit mai tare în gură. Să vezi am pățit, băi. Am dus, am luat niște plante astea, am făcut niște prăjituri și eu. Și m-am dus că le unde. M-am dus una mie, că am dus unui când vine, când m-aș am stat unui când m-ar vede vine. M-am dus cu plantele, am mâncat-o la cașa, am ieșit pe balcon și am văzut așa un glob mare de foc. Și încă unul după el mare de foc, bă, mă, și încă unul după el. Și închis, intru pe ușă, disperat și zic, mă, bă, ce veni, ei, unde ai fost, ei, pe balcon, nu mai trei zile, ei. Deci așa întâmplă când nu ai grijă pe unde calci. Depinde cât fost ești acum, înțeles că este data mea turist. Turist, da. Noi ne luăm la revedere că avem de făcut un partid și ne întoarcem luni de dimineață la ora 7. Concluzie, domnule, mai bine realizați cannabis decât nenorocirile astea de botanice. Și soțul, soția doamnei care uite să vezi. Am ajuns la spital. De la Peștor. Mi se pare că trebuie să închim într-un moment optimist cu Bob Marley. Dacă nici Bob Marley nu poate cânta despre astfel de lucruri, el s-ar muta în s-ar fi mutat în zero, dar trăia. Mai zero, i-am plăcut, vă păm. Și nu uitați, Redemption Song. Vă mulțumim că ne-a ascultat. Apropo, Jamaica, e o chestie că n-ai să fumi pe uscat și să se bară mari, știi? Pe bune.